Da, iartă-ne, acum ce să facem și noi? Bine, bine ai venit la mulți ani! Da. Bine ai venit! Ia un loc pe canapea, te rugăm, pe canapea invitațiilor! Pentru prima dată la noi în platou, nu? Da, prima dată. Prima dată la voi în platou și prima dată la o emisiune anul ăsta, dacă... Da, anul ăsta. Ah, chiar? Am lăsat lucrurile pe la garderobă, dar mi-a luat bani la mine, știi, că de Revelion, ca să-ți meargă bine tot anul și acum mi-am luat... Da, și că trebuie și vâs ca să... Da, avem vâs? Că nu avem. Să-l dăm de grindă, zic. Și că ori te pun sub vâs, ori îl dai de grindă. A venit mai devreme la noi cineva și ne-a povestit că pe copii, în seara de Revelion, îi dai cu capul de grindă, știi? Că ca să crească mari, să fie... Așa, putem să-mi dăm și noi de o grindă, nu? Asta cu vâscul sunt două chestii. Am o prietenă bună care zice, băi, eu nu mă pup sub vâsc pentru că vâscul e un parazit. E un parazit care crește pe anumiți copaci. Și în al doilea rând, mi-a venit o idee, dar mi-a venit abia pe doi, că eu mai pun tot felul de poze sau poster din astea mai nebune, zic eu. Și am vrut să-mi lipesc aici pe burtă o bucată de vâsc. Cine vrea să pupe sub vâsc? Sub vâsc, corect. O, dacă vreți, ai că... Dar până la urmă ți-ai dat seama că nu am zis, e... Da, să nu... E prea mult pentru... Da, e prea mult, adică păstrăm o... Hai, etichetă. Chiar așa, da, ce-ai urmă. Făcut de Revelion? Băi, ce fac de 7 ani, cred, muncesc. Muncești, ai prezentat? Da, am prezentat la un hotel din Brașov cu Popescu, colegă meu, de la radio și îmi place, adică îmi face plăcere să fac lucrul ăsta pentru că eu cred în domeniul ăsta al nostru și poate și la voi, la mine, cu siguranță, eu cred că am cea mai frumoasă meserie din lume. Mi se pare super tare să poți să te plimbi, să te distrezi și în același timp să faci bani. Și foarte important să faci bani râzând, că sunt oamenii, exact. Uite, la emisiunea de la radio, oamenii ne ascultă, râd și să-i faci și pe alții și noi să încasă. Se bucure de bucuria ta. Exact, pentru că sunt oameni care fac bani din tristețea altora, gen doctorii, groparii, știu eu, preoții, habar n-am. Bine, preoții uneori. Cred că te-am auzit acum vreo 2 ani spunând într-un interviu, nu mi-amintesc exact unde, și ai spus că dacă toți oamenii s-ar distra pe jumătate cât te-ai distrat tu până acum, până la vârsta aceasta, cu siguranță oamenii ar râde mult mai mult și am avea așa o lume mult mai fericită. Așa e, mă bucur că trăiesc din asta, adică mi se pare o meserie frumoasă și mă bucur că o fac inclusiv când alții plătesc. Uite, vorbeam de Revelion, mă bucur, adică meserie mă refer aici și la faptul că prezint anumite evenimente și la emisiunea de la radio și la faptul că scriu diverse scenarii sau fac anumite chestii pe net, toate le fac versuri. Cu plăcere. Că ne-ai făcut și nouă o bucățică de vers pentru Liviu la o piesă, da? A, bravo, cu Liviu, bravo, da, cum da, era? Da. Cu vecina? Vecina. Nu. Stai mă, care era? Stai așa, că avem altă piesă. Era și vecina. Mi-aduc eu aminte, da, mi-aduc aminte. Și eu mi-aduc aminte, da. Așa. Bine, am mai făcut la una. Piesa încă n-a ieșit. Piesa încă n-am scos-o. Așa că... Dar și când o să o scoți? Nu, că eu nu mă uit la televizor să văd dacă a ieșit, mă uit pe card. Te uiți pe card? Liviule! Corect! Ce să zic, dacă te uiți pe card, dacă mai bine... Liviu. Deci nu o să iasă niciodată. Las că am avut o problemă, n-am putut să vin la el la botez. Și să... Deci nu mai dai banii de la... Și a, ți tragi tu de acolo, ca să fii în pace. Crăciunul cum l-ai făcut? Bine. am fost la ei. Așa fac de mulți ani de zile. Eu chiar am o rețetă de sărbători, în sensul în care de Crăciun mă duc o zi la ei mei, în Câmpina, în Prahova. De Revelion lucrez. Iar de Paște nu merg acasă, okay. Pentru că am vinerea mare, cum s-ar spune, și luni am liber de la a doua zi de Paște de la radio și mereu fac câte o mini-vacanță. Anul trecut am luat lumină de la Amsterdam. Ce a fost frumos. Care ia lumină de era mai roșie. Am fost... Dacă am dubioasă lumina aia, nu, ce a fost dubios? Că a fost... Ai luat-o seara sau ai luat mai de dimineață? Păi am vrut să o iau seara, fii atent, am fost, e o întâmplare haios, am fost cu Bendeac. Și mă rog, cu mai mulți prieteni și am plecat cu Bendeac. În Bendeac nu mai fusese la Amsterdam, mai să mergem în Cartierul Roșu. Noapte frumos și mergeam pe acolo pe în Red District, da. Și ne uitam așa, eram gură cască, îți dai seama, erau niște fete acolo, mai cred că era foarte cald înăuntru, acolo că erau foarte aveau n-au doar... nici casă, amărâte. Da, amărâte și erau mai despoiat, așa era cald. Și ne căscam noi gura și la un moment dat deschide una ușa din vitrină de acolo, erau două. Deschide una ușa și zice, domnul Flick, ne faceți și nouă o rimă? Nu cred, mă. Vai, da, da. Foarte tare. La Amsterdam. Da, uite că dintr-o, nu știu, banală pasiune, să zic, sau dintr-un moment al tău în care ai început să faci rime și poate prietenii tău au remarcat, deja ai ajuns, cred că, cel mai cunoscut, nu știu, om care face rime pe bune, la secundă, nu la minut. Da. Și ai ajuns să câștigi chiar și bani din acest lucru. Da. Glumele tale
și pozele deja au ajuns virale. Numai eu cel puțin cred că postez, cred că în fiecare zi sau săptămână câte o poză de la tine. Să-ți Dumnezeu obiceiul. Obiceiul. Da, pentru că e foarte tare și chiar nu e ceva banal. Asta înseamnă că ești un om care, nu știu, cred că ai citit foarte mult la viața ta. Cumva mai multă, cred că ține și de experiența ta. Și multă de... lume mă întreabă chestia asta. Am citit, dar nu cred că am citit ieșit din tipare, să spun așa. Adică eu dacă aș fi zugrav, să zic, nu trebuie neapărat să fac facultăți de zugrăveală. Dacă zugrăvești mult, încep să te pricepi. Am citit, da, multe poezii, dar nu cine știe ce studii sau pur și simplu citi poezii care m-au ajutat și care acum când scriu am deja niște conexiuni, anumite cuvinte cu altele care îmi rimează în cap și pe care le folosesc. E, da, și experiența... culma pe care nu le folosește, adică se înțelege. Deci nu există o rimă să se asemene cu cealaltă. Da, asta da, mi se da, pare da. Foarte tare. E tare. Cum a pornit pasiunea ta pentru radio? Măi, cred că mai povestit asta. Eu nu știu dacă termenul definitoriu e pasiune pentru radio. Eu n-am visat niciodată să fac radio, nu mi-am dorit să fac radio, nici nu m-am gândit că o să ajung în domeniul ăsta. Pur și simplu, acum vreo, nu mai știu, mai mulți ani, m-am despărțit de o iubită de vreo 4 ani de zile. Ieșeam doar în cupluri, eram vreo 3-4 cupluri. M-am despărțit și nu aveam ce să fac. M-am trezit singur acasă, că nu mai puteam să scup cuplurile alea, că era penibil. Și nu aveam ce să fac, era la mod în vremea aia să-ți faci blog. Apucam, mi-am făcut eu un blog acolo și scriam tot felul de glumițe, de rimuțe, de... Și am început să le preia Neața cu Răzvan și Dani, Morning Zoo și așa mai departe. Și până într-o zi când mi-a scris Morar și m-a întrebat dacă nu vreau să lucrez la radio, să scriu niște texte. Și m-am întâlnit cu el acum 10 ani, în 2009. Și am zis, bă, da, de ce nu? Și de acolo s-a dezvoltat. Asta a fost drumul. L-am cunoscut pe Buzdugan, prin Buzdugan pe Bendeac, prin Bendeac și tot așa s-a caracatizat. Dacă nu era radio, ce crezi că... Ce meserie? Eu ca pregătire, în ghilimele, dacă pot numi așa, am făcut studii economice și am profesat 4 ani ca și contabil înainte. Adică, cred că nu aveam ambiții foarte mari atunci. Cred că rămâneam în domeniul ăsta. Bine, la un bilanț făceai și o poezie, mare și micărie. Da. Exact. Nu e sticlă cum e petul, nici și calcul cum este zetul. Și fac, scoteam zetul. Da, întâmplător am luat în zona asta radioului și televiziunii, după care a apărut chestia cu rimele, când a apărut Facebook-ul. Eu făceam din copilărie tot felul de versuri, bine, mai puerile la vremea aia. Nu eram genul care să scriu poezii de dragoste sau știu fetelor, pentru că mi se părea, mă rușinam așa, mi se părea un pic penibil, că numai acum era începuse cu muzica, piesele, nu mai era ce au tălmă. Trimiteai o piesă care își făcea treaba. Da, ce faci, mă, te-ai mutat secolul. Dar, pe urmă, când am dat de internet, m-a ajutat foarte mult internetul, Facebook, în speță, acum e la modă Instagram, m-a ajutat foarte mult și s-a propagat chestia asta, mi-a crescut foarte mult pagina, popularitatea, să spun așa, și iată-mă. Adică... Mai ales că știm cu toții, oamenii de radio sunt aceia pe care îi auzim, dar niciodată nu-i vedem. Foarte, da. Foarte rar reușeam să aflăm cui este vocea aceea pe care cum o auzăm fiecare dimineață, da? Cum da, arată persoana respectivă. Așa este. E bine, voi la Radio Zoo chiar ați devenit niște personaje și cunoscute, dar și oameni care, iată, participă la tot soiul de evenimente. Apropo, felicitări pentru ce ați făcut acum iar de Crăciun. A, cu Orașul Faptelor Bune, mulțumim foarte mult. Bune. Da, am plâns, evident, 7 zile din 7, de dimineață până seara, pentru că nu se putea altfel. Și asta spun, voi ați făcut mai mult decât să prezentați niște emisiuni, să spuneți un bună dimineața da. Sau să vorbiți cu câteva persoane prin telefon. Adică... Așa este. Sunt... eu primesc mii de mesaje pe pagina mea de Facebook, îmi scriu oamenii să le fac diverse rime, poezii, cum le numesc ei. Îți dai seama, n-am cum să răspund, nu că n-am cum să răspund tuturor, nici n-am cum să le citesc pe toate, dar multe dintre aceste mesaje sunt de genul dă și tu share la postarea asta să operăm pe fetița aia, să strângem bani pentru băiatul ăla sau, adică chestii umanitare. Și am făcut chestia asta de vreo câteva ori acum câțiva ani și mi-am dat seama că făcând asta atrăgeam și alte mesaje de gen și n-am vrut să-mi transform pagina într-una de umanitară, o pagină umanitară. O pagină umanitară, exact. Până la urmă, o pagină de divertisment. Dar mă bucur că a apărut chestia asta acum 3 ani cu Orașul Faptelor Bune, pentru că în fiecare final de an simt că fac niște lucruri care să ajute alți oameni, chiar dacă în timpul anului nu mă dedic chestia asta, să spun așa. Și da, e o chestie foarte tare care ne și afectează atât emoțional prin faptul că stăm acolo și cunoaștem sute de povești ale unor oameni care au diferite probleme, dar și prin faptul că după cum știi, noi dormim acolo, adică 7 zile stăm în acea casă de sticlă la piața universității, efectiv dormim, mâncăm, facem totul acolo și pentru niște oameni trecuți bine de 30 de ani care au niște tabieturi, niște un stil de viață, nu familie e tocmai... Familie și așa mai departe. Unii dintre noi. Unii. Da? Nu e într-adevăr cel mai plăcut lucru să dormi în două paturi din alea de armată, într-un container, patru băieți,
7 zile și să nu poți să dormi, că ba-s fără ăla, ba se trezește ăla, ba ăla pune muzică, ba sunt concerte, ba... Adică eu am slăbit 6 kg înainte, de, pe 20 și, pe 17 decembrie am intrat în acea casă, am ieșit pe 23, plus sărbătorile și așa mai departe, aveam 83 de kg, acum am 77. În condițiile în condițiile în care noi acolo primeam foarte multă mâncare, de la toată lumea ducea de mâncare. Erau toți să ne ajute dar și ei fost, pe noi. Care a fost cauza pentru care ai slăbit? Faptul că nu dormeai sau faptul că te consumai? Faptul că nu dormeam, eu dormeam 4 ore pe noapte acolo, cam 4 ore, pentru că ne culcam foarte târziu. Emisiunile se terminau la 7 seara, de la 7 dimineața la 7 seara, erau 12 ore în care făceam baio cu Popescu, Babu Zugan, cu Morar, ba împreună 12 ore. După aia nu ne culcam, mai puneam un pahar de vin, puneam muzică. Începea nebunia, zic eu. Începea nebunia, da. Și da. Ne culcam pe la ora 3-4 și la 7 începea din nou treaba. Asta cred că a fost o cauză, după care impactul emoțional al poveștilor oamenilor pe care pentru le-au pentru că de fapt la... asta este cel mai important, faptul că te exact. Implici, încerci să te implici, fiecare minut crește. Sunt și lucruri funny, că știu că într-o zi ne-au adus de mâncare ăștia, sponsorii, oamenii pe acolo ne-au adus sushi. Mult sushi. Ce să zic, nu-i rău. Da, nu-i rău, adică, dar ți-e și rușine, știi, că stai la geamurile alea de sticlă acolo și veneau o grămadă de oameni destul de precari așa în existența lor, săraci, care na, vedeau că acolo se întâmplă niște lucruri mișto și își doreau să... Nu mai salam de biscuiți, nu-i... Și, nu, păi stai să vezi. Și am terminat noi de mâncat și nu mai aveam, am avut doar sushi în seara aia și a venit o bătrânică, o doamnă care... Săraca a cerșea de mâncare. Și i-am dat sushi, că ce să, atât aveam. Și opulență, doamna, ce să mai. Și am mâncat doamna împreună cu băiatul de la pază de acolo. Am văzut-o pe geam că... Mamă, mie nu-mi place mama. Mânca, da. După care a plecat și peste ori am vorbit cu acel paznic, băiatul de la pază, și ne-a spus că doamna a crezut că sunt niște sarmale. Și după care era și foarte supărată că nici măcar n-am prăjit peștele. Sarmale. I-am dat peștele crud. Vai de mine. Săraca. Spune-mi da. Și mie un lucru. Cu ce gând încep 2019? Ce crezi că ți-ar mai lipsi să adaugi la... Buchetul vieții. Nu. Exact. Uite, aici o chestie interesantă. Numărul meu norocos este 19. Din mai multe, adică îl știu din copilărie, l-am descoperit în multe lucruri din viața mea. Dacă vreți, pot să dau și câteva exemple, da, dar... Da. Primul apartament în care am stat în București era la numărul 15, apartamentul 4, care împreună fac 19. Sunt născut pe 30-a 11-a, care 30 minus 11 fac 19. În 1981, care cifrele astea adunate fac 19. Mă cheamă Sebastian, care sunt ia 19 litere de la alfabet. Am luat mamă, bacul leșin, cu, am luat bacul cu 9,55, care adunate fac 19. Am luat capacitatea, era pe vremea aia cu 8,74, care adunate fac 19. Înțelegeți, da, perpetuum mobile. Întâmplător am intrat în anul 19 al acestui mileniu. Deci mai sunt câteva zile până pe 19. Da, mă rog, nu neapărat la zile, dar eu cred, tind să cred că anul ăsta e anul meu. Acum, anul meu în ghilimele. Ce pot să fac ca să fie anul meu? Că știi că un om se spune, bă, trebuie să faci un copil, o casă. O... De ce nu? Eu zic că o carieră mi-am făcut, casă mi-am făcut, cred că un copil, dar nu știu dacă se întâmplă anul ăsta. Adică e prea, ar trebui deja acum să nu fiu aici, să fiu pe altă canapea ca să se întâmple. Ce vreau cu siguranță să fac anul ăsta este să scot o carte de poezie, pentru că tot amând chestia asta, deși poeziile pe care le am, dincolo de glumele astea, poeziile astea la mișto pe care serioase. Le scriu, am și foarte multe serioase, exact cât să pot să scot o carte. De 3 ani umblu cu discuția asta, am tot vorbit cu editori, cu prieteni care au mai scos cărți și așa mai departe, dar mi-am pus în cap... ca și rezoluție pentru 2019, să fac lucrul ăsta anul ăsta, pentru că simt că vreau să fac asta, adică măcar chestia asta să o fac. Asta mai chiar departe... e un pas important în carieră, pentru că e ceva cu care nu te-ai mai întâlnit până acum, să scoți un, exact. Un volum de și de poezii. Mă duc și în altă zonă. Eu am majoritatea fanilor tineri, puști, care se sunt obișnuiți cu glumițele și astea. Și o formă de educație, pentru că cei care ascultă glumițele tale pot fi educați prin poeziile serioase. Am avut tot felul de povești de genul ăsta în ultimii ani, dar da, am un public destul de tânăr și cred că mă ajută să mă adresez și altui public puțin mai în vârstă. Am fost odată la anul trecut m-a invitat, mă tot invita Mihai Gât de la Antena 3, am tot evitat, nu prea eu n-am treabă cu politica cu și m-a chemat într-o duminică și zis, bă, nu e despre politică, e despre tine, fără despre tine. Și m-am dus până la urmă, am stat o oră și ceva cât am stat la sinteza zilei și am avut plăcuta surpriză în ghilimele să constat că după ce am ieșit de la el din direct, aveam pe Facebook 9000 de fani noi. E o misiune foarte adică în ideea în care eu are un public mai îmbătrânit, mai îmbătrânit decât al meu, sunt oameni maturi care mulți nu mă știau sau nu mă urmăreau pentru că na, eu poate n-au acces la Facebook, mai repede se uită la televizor sau eu cred că a fost iată plusul fiecarei emisiuni, că din fiecare emisiune ai un plus, exact, o emisiune exact, de și calitate. Asta doresc să scot, asta cred că e cea mai mare dorință mea de până acum pe 2019, să scot această și o completare a ceea ce ți-a place să faci, se spune că atunci când practici cu plăcere și cu dragoste meseria, da, evident. Nu consider că te duci la muncă, dar și că multă lume se întreabă
treabă și, mă rog, poate că în orice meserie faci anumite compromisuri, riscuri, ai zile mai bune, altele mai proaste. La radio, ce înseamnă să, nu știu, să nu-ți meargă bine într-o zi? Uite, la noi în televiziune se întâmplă să ne pice ceva, vă servă, nu-ți să merge creierul, vrei să vorbești și nu reușești. Să pice un invitat. Care a fost cel mai greu moment al tău în toți acești ani la radio? Nu știu dacă a fost un moment greu definitoriu punctual, în sensul în care moment greu, adică la teoretic e mai ușor la radio din punct de asta de vedere, adică nu risc să ți se rupă pantalonii, să ți se boteze rochea, să ți pice un reflector sau acolo, e doar pe bază de sunet, deși e mai greu să concentrezi tot ceea ce vrei să transmiți doar prin vorbe. Și să și transmiți lucrul ăsta fără ca cel care te audă să te vadă. Exact. Eu mă consider faptul că exact ce spuneai și tu, fac ceea ce îmi place și dacă faci ceea ce îți place, n-o să muncești niciodată. Știu foarte bine să mi ascund anumite stări sau să trec peste ele, să nu transmit lucrul ăsta. De exemplu, eu am făcut emisiune la radio eu în ziua în care mama mea a murit. Știam că a murit și eu după la două ore... Ai spus asta și în interviul pe care l-ai acordat colegii noastre, Alexandra. Mi-aduc aminte ceva, da. Adică sunt niște lucruri și n-am transmis asta. Pur și simplu... Deși puteai să nu vii, nu, la radio, da, sau să pleci. Era prea din scurt ca să nu vin. Am zis, bă, oricum o să mă duc după. Hai să-mi termin treaba aici și mergem înainte, știi? Dar asta zic, nu pot să spun că a fost un moment, am avut momente din astea în care am clacat sau, într-adevăr, minusurile acestei situații sunt, eu până acum o să încep din nou sezonul, anul ăsta, dar eu de obicei am cam 5-6 joburi pe an, adică pe an, în același timp, că scriu scenarii, că mă duc dimineața la matinal ca și copywriter, că am emisiune după masă, că, nu știu, prezint evenimente, scriu texte de melodii, tot felul de activități de genul ăsta. Am foarte multe și asta mi-afectează viața personală. Adică eu n-am avut o relație, n-am locuit efectiv cu o fată în ultimii 7 ani. N-am avut timp pentru că eu am un program foarte ciudat. Mă culc la 1 noaptea, mă scol la 6, mă trezesc, dorm la prânz o oră, două dacă am timp. Noaptea sunt nopți în care nu dorm pentru că scriu, că trebuie să predau a doua zi ceva. E greu să faci lucrurile astea cu o persoană lângă tine. Vii la 10 de la matinal și vrei să dormi și persoana aia se trezește și zice, hai să mâncăm. Cam asta înseamnă să fie profesionist într-un cuvânt. Cam asta înseamnă să te pui pe tine pe locul 2 și în detrimentul carierei și a celor care te ascultă să faci ceea ce îți place. Îți mulțumim tare mult pentru că ai venit la noi. Flic. Să ai un an nou așa cum îți dorești, cu multe, multe reușite și Doamne ajută să scoți cartea cu poezii, să citim volumul. Altfel, l-ascultați în fiecare zi de luni până vineri. Da, acum săptămâna viitoare facem matinal Buzugan și Morăstâncă în vacanță. Suntem de la 7 la 10 săptămâna viitoare. După care de la ora 4 într-un sunul nostru normal. Eu oricum sunt fana voastră, vă ascult în fiecare zi. Mulțumim tare mult, la mulți ani. Luăm o scurtă pauză și ne vedem după aceea cu Mirabela.